Salutători, și mi-am sau la episod astăzi am jucat ceva nou pe tableta, să nu Tempelan. Hei, fain, trebuie să avem tableta ca salut! Simte asfaltă! Upa! Și-o să mă uit pe acolo. Cam pricep. Dacă știți Subway Surfer, o să fie cam la fel pe că 40%. Nu voi știe Subway Surfer. Ok. Deci, iarăși, ăsta maxim al nostru este 15 minute. Orip. Easy. Easy guy, boy. Mamen. Bine, că nu sau probabil că... Au, deci, și imaginea asta. Header, Tainlock. Trebuie să fii bun la cap, și astea sunt maimuțe, de ce ai fugit de maimuțe? Și de ce nu te pănesc astea? Fugi la infinit și n-ajungi. De unde? Tare, boy! Mamen! E tare! Cred că imediat terminăm și noi această filmare, fiindcă, deci, ăla care filmeze asta, are you seriously? Cred că mai puțin știu de bune, mă. Acum mă puneți că fac promovarea Lidl. Deci, probabil că voi vă jucați acest joc, fiindcă e foarte popular. Și poate că îmi ziceți în comentarii, eventual, probabil, frași, să ziceți și mie care e scorul vostru. Al meu a fost cam 1000. Bici. E prima dată când am început. Acum mi-am mistat, mă puteam voce să mai mă joc Fun Run, mai chef, fiindcă cama. Deci, bă, mă lași, am chestii de cumpărat din... Ce să iau? Ok, 2 minute am filmat, mai e puțin. Deci, meciul ăsta cred că filmăm, fiindcă nu vreau să mă bat așa de mult cu filmarea. Ați văzut, de exemplu, la Faran, am filmat 2-3 meciuri, am zis meciuri. Cam atâta. A, da, uitați să vă zic, am pus și melodie, la să zic. Am o cer de ea, nu știu. Am pus și niște melodii pe YouTube. Că eu, dacă în caz că nu știați, am tipul care a făcut nou copyright song. Da, nu vedeți premia ăla. Aceea de YouTube. Deci, come on. Rana Aging. Deci mai 5 minute film. Ok, 5 minute, mie îmi pare cam bine. Cred că de astăzi o veni Moș Nicolae. Ca să nu știți, astăzi de Moș Nicolae, dacă să plătesc mâine, fiindcă astăzi nu știu dacă mai am timp, fiindcă e aproape 12. Are seriously. Sper să bine pe YouTube, că nu mai am chef vieție pentru cei care sunt pe calculator. O să vadă bine, fiindcă puteți întoarce monitorul. Ei, păi, asta zic. Come on. Deci, mai runda asta. Hai că deja am filmat 4 minute. Deci mai puțin și le termină filmăriuța noastră micuță de... Că am decis să mai filmez. Am decis să mai filmez puțin. Upa! Care e fain și vreau să îmi cer scuze că nu mai prea am filmat. Și merge.
Hai să prind pe fundal, fiindcă de ce nu meu trebuie să încep eu cu către un YouTube pe fundal. Deci cam atât a fost și cu acest episod, iar noi ne vom vedea data viitoare și sper să oprească filmarea, că știu că m-a încercat să filmez episodul ăsta și am stat, cred că 6 minute și am filmat 20 de minute și nu mi-au încăput, dar reușesc. Deci, pa, pa!